Asistăm de câțiva ani la un adevărat scandal mediatic și politic. Unii se întreabă dacă statul român este unul de drept. Alții susțin, dimpotrivă, că avem un stat paralel. După ani de investigații și culegere de probe, sunt în măsură să declar public că statul român, domnule Klaus Iohannis, nu este de drept și statul român, domnule Helvig, nu este paralel, ci avem un stat de-a dreptul mafiot. De ce spun asta? Pentru că, de-a lungul timpului, politicienii români, începând cu cei de la vârf și terminând cu coada măturii din instituții, cum bine spunea o bătrânică cândva, au încălcat Constituția României și, mai grav, au încălcat articolul 16, care spune, nu-i așa, că nimeni nu e mai presus de lege. Sunt Simona Raisa Ivatenko și suntem la articolul 16. Primul subiect pe care îl vom aborda astăzi este un politician. Un politician în ghilimele, pentru că el nu s-a evidențiat în viața politică prin nimic, doar că a avut propteaua de care avea nevoie. Vă vom prezenta un filmuleț ca să vă arătăm despre cine este vorba și apoi vom continua emisiunea. Acțiunea se întâmplă în anul 2013. După cum vedeți, este vorba despre niște arestați aduși la tribunalul Olt, căci acolo se petrecea toată tărășenia. Din mașina poliției o să vedeți, o să coboare două doamne. Una dintre ele este asistentă, cealaltă este șefa ei la Spitalul Județean de Urgență Olt. Ele au fost acuzate la vremea respectivă că au schimbat proba de sânge a unui politician ca să-i modifice alcoolemia. O să vedeți la un moment dat și imagini în care politicianul apare pe ecran. Este vorba, după cum vedeți, despre Marius Oprescu, la vremea respectivă vicepreședinte al Consiliului Județean Olt și actual președinte al Consiliului Județean Olt și președinte al Partidului Social Democrat. Filmarea este făcută chiar în ziua în care a fost reținut de către organele de anchetă cu propunere de arestare preventivă de 29 de zile, numai că seara a fost eliberat de niște judecători, fie inconștienți, fie gras plătiți de acest individ. Ce a făcut, ce a săvârșit, sigur, despre el se pot spune multe, de la jafuri, de la devalizarea banului public, până la crimă. El a fost reținut aici și apoi ulterior eliberat pentru că a făcut un accident rutier, beat fiind la volan, cu alcoolemie de peste 4 la 1000, accident în urma căruia au rezultat 4 victime. A lovit o căruță la intrarea în localitatea Piatra Olt. Se afla la volanul mașinii instituției. Ulterior am aflat că mașina nu era Consiliul Județean Olt, ci era Inspectoratului Județean pentru situații de urgență. Nu știm ce urgență o fi avut domnul președinte al PSD Olt. L-ați văzut mai devreme în imagine și pe Adrian Iordache, managerul Spitalului Județean, care și el de asemenea a fost reținut de către procurori și de asemenea propunerea a fost de 29 de zile de arest preventiv, eliberat și el pe bandă rulantă pentru complicitate la falsificarea de probe. Ce vreau să vă spun este faptul că despre Marius Oprescu
Cu siguranță că n-ați auzit foarte multe. Ați auzit, în schimb, despre Paul Stănescu, baronul PSD de Olt. Ei bine, despre Marius Oprescu nu știți prea multe, pentru că nici nu prea aveți ce să știți. Omul a apărut din neant, de la firul ierbii, cum s-ar spune, bine hrănit și bine proptit de către Paul Stănescu și obținând în final funcția pe care o deținuse anterior baronul de Olt, Paul Stănescu. Ce îl recomandă pe acest individ să ocupe o funcție atât de importantă, practic conduce un județ întreg? Pentru că, din nefericire pentru el, noi nu am găsit pe niciun site, nici pe site-ul Consiliului Județean Olt și nicăieri în altă parte, nici măcar CV-ul acestui cetățean. Tot ceea ce știm despre el este că singura lui, în ghilimele, realizare politică este că a reușit să facă ceva care o să vă șocheze, stimați telespectatori, în sensul că în plină zi, într-o conferință a Consiliului Județean Olt, l-a adus la tribună lângă el pe nimeni altul decât pe celebrul, tot în ghilimele, Bercea Mondialul. Da, ați înțeles bine, Bercea Mondialul, cel din cauza căruia, nu-i așa, în urmă cu niște ani, chiar fratele lui Traian Băsescu, care era atunci în funcția de președinte al României, a făcut puțină închisoare. Ei bine, cam ăsta este pedigriul, ca să spun așa, al acestui individ. Inițial, reporterii ETV și detectivii care colaborează cu noi au avut în vedere faptul că atunci, în 2013, Marius Oprescu a săvârșit infracțiunea de conducere pe drumurile publice în stare de ebrietate, falsificarea de probe, sustragerea de la cercetările penale. Dacă ar fi fost numai atât, dar ce am descoperit ulterior ne-a convins că trebuie nu doar să prezentăm faptele acestuia și a complicilor lui, dar să le și denunțăm, pentru că legea spune că nu trebuie să tăinuim pe nimeni. Nu suntem dispuși nici de dragul lui Paul Stănescu, nici de dragul lui Marius Oprescu și de dragul nimănui de alminteri în țara asta să încălcăm articolul 270 și articolul 266 din Codul Penal al României. Căci dacă am face-o, am fi noi la rândul nostru pasibili de închisoare pentru nedenunțarea unei fapte despre care am aflat și despre tăinuire. În momentul în care Marius Oprescu a produs acel accident, pe data de 3 octombrie 2013, așa cum vă spuneam înainte, se afla la volanul unui autoturism aparținând Inspectoratului Situațiilor de Urgență, era mort de beat, pe românește, conducea cu o viteză de peste 100 la oră și a lovit o căruță. În căruța respectivă se aflau 4 persoane, printre care și un minor. Dintre cele 4 persoane, un tânăr de 31 de ani a fost grav rănit. Atât de grav încât, atunci când a fost dus imediat la Spitalul Județean de Urgență, pe foaia de observație s-a scris negru pe alb ruptură de splină. Dacă lucrurile ar fi rămas doar la acest accident, Marius Oprescu ar fi făcut probabil o condamnare de 1 an și ceva pentru infracțiunile pe care vi le-am enumerat anterior. Dar ceea ce a urmat ulterior producerii accidentului este șocant. Imediat după ce și-a văzut fapta, a început să înroșească telefoanele apropiaților, printre care și directorul Spitalului de Urgență de la vremea respectivă, Adrian Iordache. L-a sunat, bineînțeles, pe protectorul lui Paul Stănescu, l-a sunat pe șeful poliției și, mai mult decât atât, l-a sunat pe cel care era atunci șef al Serviciului Român de Informații Olt, rugându-i pe fiecare dintre aceștia să-l ajute să mușamalizeze cazul. Și cum credeți că au făcut-o? Păi aici, într-adevăr, este teroare.
Directorul Spitalului Județean de Urgență s-a oferit să dea sânge, probă de sânge a lui, ca să fie alcoolemia 0, nu 4,6 la 1000, cât a stabilit-o IML Mina Minovici București. Șeful SRI Olt a fost dispus la rândul lui să înroșească telefoanele și să-i convingă pe cei de la rutieră să fie, citez, un pic mai blânzi cu băiatul ăsta. Băiatul acela putea să omoare pe toți cei 4 oameni din căruță, inclusiv acel minor. Ei au fost răniți. Ce s-a întâmplat mai departe? Care a fost urâțenia acestui caz? Păi s-a întâmplat așa. La dispoziția lui Marius Oprescu, acel om rănit, care se zbătea între viață și moarte, zdrobit de bolidul Toyota al celui care băuse la volan, a fost dat afară din Spitalul Județean de Urgență și trimis unde, credeți? La 26 de kilometri de Slatina, la Scornicești, într-un spital care nu avea niciun fel de calitate și de instrumente să intervină de urgență. Era un spital de TBC, de boli pulmonare. Pentru că au complotat Marius Oprescu și cu cei pe care vi-am spus anterior să scape de acest tânăr, de Nini Mihai, care avea acasă un copil nou născut și provenea dintr-o familie de o sărăcie lucie. O să vă întrebați, desigur, de unde știu eu, de unde știm noi, ce a vorbit Marius Oprescu la telefon cu șeful SRI Olt, cu șeful poliției, cu Paul Stănescu, cu directorul, managerul Spitalului Județean. Simplu, în perioada în care a făcut acel odios accident, Marius Oprescu se afla în monitorizare la DNA. Adică, mai pe românește spus, telefoanele lui erau interceptate. Toate acele interceptări au apărut, nu, în dosarul de corupție a lui Marius Oprescu. Dar nimeni din acest stat, nimeni din cei care trebuiau să aplice legea, nu s-a sinchisit. A întors privirea un pic mai încolo, ca să-l protejeze. De ce? Nu suntem toți sub lege? Numai Marius Oprescu trebuia situat deasupra legii, săvârșit o crimă cu premeditare. Pentru că dacă până în momentul accidentului, poate era omenește, să înțelegem, a băut un pahar în plus, a mers cu viteză, nu era nebun să vrea în mod intenționat să lovească acea căruță în care se aflau niște oameni pe care i-a pus în pericol. Dar ceea ce urmează după accident este crimă cu premeditare. De ce? Pentru că, așa cum vă spuneam, tânărul Nini Mihai, grav rănit, cu splina făcută zob, cu plămânii făcuți zob, cu cutia craniană făcută zob, în loc să fie îngrijit în Spitalul Județean de Urgență, acolo unde a fost dus inițial, a fost dus la un spital de boli pulmonare din orașul Scornicești, unde, bineînțeles că medicii de acolo, văzând starea în care se află pacientul, n-au vrut să-l primească, l-au trimis înapoi la Slatina, la Spitalul Județean, pentru că așa era ordinul, nu, dat de către Marius Oprescu, managerului Adrian Iordache, a fost iarăși alungat, a ajuns din nou la Scornicești, unde acelor oameni s-a făcut milă de el și l-au internat, dar neavând posibilitatea să poată să intervină chirurgical și să poată să amelioreze starea pacientului. Și uite așa, plimbat timp de o săptămână pe drumuri, între spitale, deși starea lui, cum o să vă prezentăm în edițiile viitoare, din punct de vedere medical nici măcar nu suporta transportul. După o săptămână, acest tânăr a murit. Este sau nu, domnule procuror general al României, crimă cu premeditare? Pentru că dumneavoastră, nu-i așa, ați terminat facultatea de drept și vă pricepeți și sunteți în măsură mai mare decât mine
să comentați acest caz și nu doar să-l comentați? Cine sunt cei care au fost interesele lor să-l protejeze pe acest criminal? Nu ne ferim să spunem lucrurile astea, deoarece toate dovezile sunt în posesia noastră, inclusiv certificatul constatator al decesului lui Nini Mihai, dar și certificatul de stabilire al alcoolemiei, cel real, care arată că avea alcoolemia de 4,68 la mie, nu cel fals pe care dumnealui l-a dus în instanță pentru a fi scos bazma curată. Dar ce a determinat pe ceilalți oameni care aveau o poziție în acel județ, în statul român, plătiți de către poporul român, plătiți de către locuitorii județului Olt, să-i protejeze și să aplice legea? Care le erau interesele? Simplu. După puțin timp de la producerea acelui accident și săvârșirea crimei cu premeditare, principalul pion care l-a ajutat pe Marius Oprescu să mușamalizeze această crimă, adică un oarecare domn Calotă, care la vremea respectivă, v-am spus, era șeful Serviciului Român de Informații Olt, a demisionat de la SRI, ducându-se consilier personal al președintelui Consiliului Județean Olt, adică al făptuitorului Marius Oprescu. Ce l-a determinat pe medicul legist Sorin Leznic să falsifice un certificat constatator al decesului? Pentru că, la fel, o să vă arătăm în documente că Nini Mihai n-a murit nici pe departe din punct de vedere al medicului legist Leznic de grave răni produse de accident. Nu, a murit pentru că avea TBC, că probabil de aceea l-au dus pe bietul om la spitalul de la Scornicești. Pentru că acela era, într-adevăr, un spital de boli pulmonare. Ne poate spune domnul Sorin Leznic, care la vremea respectivă plângea a doua zi pe la alte televiziuni din mainstream, spunând că este abuzat, că este amenințat de către oamenii lui Marius Oprescu să falsifice acel dosar, după care, bineînțeles că n-a mai zis nimic, deși, fiind funcționar public, codul penal spune că trebuia să denunțe fapta la procuror, nu să zmiorcă la televizor. Unde îl găsim acum pe onor sau și pe onor medic legist Sorin Leznic? Păi într-un post călduț oferit de același Marius Oprescu, cum s-a întâmplat și în cazul șefului SRI, în cadrul Consiliului Județean Olt. Mai precis, a fost numit șef peste comisia care avizează pensionările medicale. Și uite așa, din aproape în aproape, fiecare dintre complicii lui Marius Oprescu, ai făptuitorului, au ajuns în poziții călduțe pe bani mulți din buzunarele slătinenilor, pe lângă făptuitor. Care a fost atitudinea, o să întrebați, al celui care a fost mentor, al celui care l-a propulsat, luându-l de nicăieri pe Marius Oprescu, adică care a fost atitudinea baronului Paul Stănescu, fost vicepremier al României. Păi, atitudinea dumnealui în declarațiile pe care le-a dat presei atunci au fost: ei, și a fost un accident, ce mare scofală. Nimănui nu i-a păsat de bietul băiat care a murit cu zile, pentru că nu i s-a acordat primul ajutor, pentru că așa a vrut omul politic Marius Oprescu, pentru că așa au vrut cei de lângă el, situându-se deasupra legii. Acum o să mă întrebați, bine, dar ce a făcut presa la momentul respectiv până să aflați voi de cei de la ETV despre acest caz? A băgat gunoiul sub preș? Nu. Au fost și jurnaliști care încă din momentul producerii accidentului au fost prezenți acolo, au arătat toate dovezile despre care vă vorbim noi acum, au prezentat cazul zi de zi. Ce s-a întâmplat cu ei
Este cazul colegului meu de presă de la Slatina, Alin Bălan, care, pentru că a vorbit, îl aveți pe ecran, pentru că a vorbit prea mult și, nu, în județul Olt, o adevărată Sicilie a României, nu se vorbește decât atunci când vor baronii locali. Și pentru că a vorbit prea mult, a fost prins în scara blocului și bătut cumplit. Pentru că, nu-i așa, libertatea de exprimare este doar atunci când îl favorizăm pe Marius Oprescu și pe alții ca el. Aceasta a fost emisiunea din această seară. Vă aștept la ediția următoare să dezbatem și împreună cu invitați acest caz absolut odios, în care justiția română s-a făcut că nu vede, procurorii s-au făcut că plouă și un om zace și acum la 2 metri sub pământ, iar familia lui a rămas pe drumuri. De ce? Doar pentru că un politician a vrut să se situeze deasupra legii. Și culmea, până acum, chiar i-a și ieșit.